Bună ziua, sărut mâinile, distinși colegi, doamnelor, domnișoarelor și domnilor. Sunt candidatul Sorin Dinu Măduța pentru demnitatea de decan și pentru demnitatea de consilier. M-am înscris de asemenea și pe lista privind Comisia de Disciplină. Dragi colegi, stimate colege, continui prezentarea programului meu electoral din prima parte a înregistrării video în această a doua parte de înregistrare. Așa cum ați observat, în prima înregistrare am parcurs primele 5 puncte cheie ale programului meu electoral, program care îmi aparține și mi-l însușesc în totalitate, în fața domniilor voastre. Dragi colegi, punctul 6 al programului meu electoral vizează necesitatea unei mai mari notorietăți a organelor noastre reprezentative, a organelor noastre de conducere a Baronului București. Reprezentativitate care trebuie să se reflecte în mass media. Foarte mulți oameni, nu aș dori să spun, chiar foarte mulți colegi și colege de ale noastre, nu își cunosc reprezentanții din Consiliul Baronului București, parțial, o parte, necunoscându-l nici pe decanul nostru. Decanii noștri, pentru că nu vorbesc doar de situația actuală, notorietatea este un subiect care trebuia avut în vedere și anii trecuți. Notorietatea în mass media ar fi necesară deoarece ar reflecta mai bine problemele noastre ale avocaților din cazul Baronului București, acestea devenind cunoscute atât mediului social, politic, cât și profesional din țară. Dragi colegi, punctul 7 al programului meu electoral ar fi necesitatea introducerii testării psihologice obligatorii la accederea în profesia de avocat. De ce e necesar acest aspect? La toate instituțiile publice, care au totuși o importanță ridicată, s-a introdus această testare psihologică. Nemai vorbind că la magistratură este un criteriu esențial de accederea în profesia de magistrat. În avocatură, până în prezent, nu a fost introdusă această testare psihologică obligatorie. Vremurile pe care le trăim, precum și problemele de natură profesională ale unor colegi de-ai noștri, conduc la ideea că ar fi necesară introducerea acestei testări psihologice obligatorii. Au fost multe situații în care colegi de-ai noștri, datorită stresului ridicat pe care profesia noastră îl produce, au ajuns să aibă diverse probleme, atât personale, profesionale, comportamentale, care ulterior s-au lăsat cu sancțiuni destul de severe. Dacă am fi avut această testare psihologică, s-ar fi evitat aceste situații. S-ar fi evitat. Într-un final, totuși s-ar fi evitat, deoarece s-ar fi făcut o evaluare serioasă a celor care au acces în profesia de avocat. Dragi colegi, este necesară de asemenea
în cadrul Serviciului de Asistență Juridică, o repartizare electronică a dosarelor către avocații care sunt înscriși în acest serviciu de asistență juridică. Au fost foarte multe probleme la nivelul acestui serviciu anterior, probleme care, într-un final, au fost, să îi spun, rezolvate, e probabil prea mult spus, prin înlocuirea celui care avea în reprezentativitate acest serviciu. Nu folosesc nume, probabil știți cu toții că la această oră un alt consilier din cadrul Consiliului Baroului București se ocupă de această problemă. Anterior, 3 ani de zile, mai bine de 3 ani de zile, s-a ocupat de asemenea altcineva. Pentru cei care sunteți curioși, vă puteți interesa cine sunt persoanele respective. Un lucru e cert că ambele persoane candidează în prezent pentru demnități la nivel de conducere a Baroului București. E necesară această repartizare echilibrată și electronică a mandatelor avocațiale, a împuternicirilor avocațiale aferente exercitării acestei activități de asistență juridică din cadrul Serviciului de Asistență Juridică. Obligatorie. Dragi colegi, suntem la nivel de Curte de Apel București. Nu intră în competențele noastre și nici ale organelor de conducere a Baroului București, dar acestea pot să demareze discuții cu această conducere a acestei instituții în vederea înființării unui website pentru consultarea dosarelor, a termenelor, a actelor care se depun în dosare respective. Curțile de apel din Transilvania, în special Cluj, Oradea, Timișoara, Târgu Mureș, au aceste website-uri pe care mulți dintre dumneavoastră știți, probabil, se pot consulta dosarele de pe rolul instanței respective, atât privind termenele, cât și actele depuse, sub rezerva introducerii unei parole care se comunică părților din dosar sau reprezentanților acestora. La București nu. Dar nici nu s-a insistat în această direcție și consider că era foarte bine dacă se insista sau dacă se căutau, nu variante, variante avem toți, soluții de rezolvare a acestei situații. Ne-ar fi ușurat foarte mult activitatea noastră, puteam chiar de acasă, de pe laptop, de pe calculatorul propriu, de pe telefonul propriu, să verificăm anumite termene sau acte care se depun în dosarele respective la instanțele arondate Curții de Apel București. Însă, pentru a se înființa un asemenea website care ne-ar ușura munca atât nouă cât și personalului auxiliar sau magistraților chiar, era necesară înființarea la nivelul Curții de Apel București a unui asemenea website. Totodată este important, din punctul meu de vedere și nu numai al meu, cred că și din punct de vedere al majorității dumneavoastră, ca noi, avocații din cadrul Baroului București, la nivelul instanțelor arondate Curții de Apel București, să beneficiem de un program separat față de cel al justițiabililor la serviciile registratură, arhive, deoarece programul nostru este încărcat, mulți dintre noi fiind ocupați participând la actul de justiție în sălile de judecată, ni se suprapun orele, ni se suprapun foarte multe aspecte care țin de profesia noastră, ori dacă am avea acest program separat, la ore separate, lucrurile ar merge mult mai bine, activitatea s-ar desfășura mult mai eficient și noi ne-am degrevat de foarte, foarte multe probleme care, în final, ne creează și o stare de stres. Dragii mei, pe scurt, v-am prezentat cele 10 puncte cheie ale programului meu electoral în vederea acestor alegeri care vor avea loc pe 23 septembrie anul curent, 2019, sau în situația în care nu va fi quorum, la o dată ulterioară. Vă mulțumesc pentru răbdarea de care ați dat dovadă și pe care mi-ați acordat-o în prezentarea programului meu electoral. Vă asigur de toată considerația mea.
La revedere!